Bună ziua, vă spun, și bine v-am găsit. La mulți ani pe anul ăsta. Suntem în a 4-a zi din martie. Suntem 4 martie 2023. Iar astăzi este prima zi când am venit și am făcut un pic de treabă, de curățenie de primăvară aici la căsuța de la Hotarele. După cum vedeți, grădina este foarte frumoasă. Am pus aici 2 rânduri de bujori. E că am acolo unul. Dacă ați putea să-l focalizez, ia uitați-l aici. Ăsta de aici deja a ieșit. Ceapa a ieșit, e de anul trecut. Am niște salată verde pusă din toamnă, de anul trecut. Deja vecinul a tăiat un măr. Iar eu astăzi am dat un pic cu grebla pe aici prin curte și am plantat bujori, niște crini imperiale, am înțeles, de la Ileana. Aici este zmeura. Cred că s-a prins, e în regulă. Am 20, dacă nu mă înșel, 24 de fire de zmeura. Da. Am greblat, am făcut un pic de curățenie pe aici. Am pus zambile, narcise. Am făcut treabă, pomii sunt în regulă. Ia uitați, începe să iasă natura la viață. Ia uitați aici, un pâlp de iarbă. Da. Aici am protejat, am pus niște plante agățătoare, nu știu cum se cheamă, pe gardă, așa, care fac flori. Este zambile aici, nu mă înșel, că aici am pus hrean. Deci asta este hrean, ăsta de aici e hrean, acolo este hrean. Aici un brăduț am pus, aici am 3 mesteceni, să vedem dacă am pus așa într-un fel, da? Narcise, floricele, narcise, un rând de narcise, iar aici avem un rând de narcise, un rând de trandafiri și în partea asta aici după, deci narcise, trandafiri, deci aici narcise, un rând de trandafiri, ia că 3 trandafiri aici, iar aici este, imediat aici este un rând de crini. Un rând de crini am pus, nu se văd, trebuie să iasă. Da. Ia uitați ce frumos am verzit aici. Aduceți aminte ce gunoi aveam aici. Maldăre de gunoi. Tot foc. Aici este frumos. La vecinul curățat. Am curățat și aici la vecinul. După cum știți, am făcut gardul. Da. Și aici iarăși am pus. Astea sunt niște zambile puse de la ghiveci. Le-am avut acasă la ghiveci și le-am adus să le punem. După cum vedeți, avem iarăși un rând de trandafiri. Între pomi am pus un rând de trandafiri. Și am găsit, ia uitați aici, trandafiri. Toată aleea asta, după cum vedeți, ia uitați aici. Au ieșit narcise, ia uitați aici. Ia uitați. Astea nu sunt puse de mine, sunt ieșite și nu vă spun că. Deci au fost pe aici, pe alee, le-am scos și le-am plantat pe acolo. Deci toate narcisele astea. Astea a fost salul aici. Probabil că a avut mamarița. Într-un timp erau bujori puși pe aici, am găsit anul trecut. Dacă vă duceți aminte, nu știu dacă v-am arătat. Aveam câteva tufe de bujori. Undeva chiar pe aici, dacă nu ăștia,
habar n-am, nu cred că sunt ăștia. Ce tufe de bujori erau într-o parte și într-alta, erau două tufe de bujori aici. Bujori de aia sălbatici, sau eu știu. Da? În schimb aici, de la ața asta încolo, Apusilana, după cum se vede, iese, a început să iasă Apusilana la lele. Nu știu, 100, habar n-am, asta de fire de la lele. Deja, uitați cum iese, asta e prima, a doua, a treia și de aici încolo iese, ia uitați-o, de aici, de aici și așa mai departe iese. Ce vreau să vă arăt? Aici am pus astăzi 5 butaci de vie, nu știu, pentru masă, vie pentru masă. Să vedem ce o ieși, da? Iar aici, uitați-l, toate astea la lelele ies, probabil că data viitoare când voi veni probabil vor fi urmarea într-o săptămână, în două, poate două săptămâni, o lună, probabil că o să și înflorească. Cam asta este treaba. Aici la vecinul, deja ia uitați ce frumos învie natura. Aici, hai, dacă știți, aici bălăriile și pomi, habar n-am ce minuni și ce prostii erau pe aici. Uitați, asta care am tăiat-o și așa mai departe. Da? Aici avem, v-am spus, șeapă, am pus-o în toamnă, am niște trandafiri. Deci trandafirii ăștia care vedeți aici, ăștia aici trandafiri, ăștia sunt de atârnători, cățărători. Ăștia încerc să fac aici o boltă și pe o parte și pe alta, o intrare în grădină. Noi vedem ce reuși și așa mai departe. Ce să vă spun, cam atât pentru astăzi. Mă bucur, îmi place, este soare, este foarte frumos. Dacă am să vă arăt grădina cum arată acum și ce frumos este și cum era înainte, mă bucur. Zi bună vă doresc. La revedere!